Ce mai mă? Mă, Cristi, băi, zdravă la minte frate, tot ăsta sunt tărețul? Ha? Să nu vii aici pe el, că e nana. Tu să sari acolo, în colțul tău. Făcușor mic. Nu. Na, Adi. Da, mămică. Ia să vedem, mă. Cu eu că-ți budicușul. Ia uite. Uite aici. Uite aici. Uite aici. Cu ea că zuburicu atâți. Cu el îi băia male. Cu el îi băia male. Da. El îi băia male că zuburicu. O că budicu la băiatul. Da, mă, drăguță, mă. Ce mă tu? Oh, noroc. Trebuie nasul cu ceva. Așa. Ce mă tu? Hihi. Ce face mami lui Cristi, mă, porcuciorule, mă? Tu du-te în colțul tău. Așa. Da. Așa. Așa vezi. Așa, tu fă gimnastică acolo, așa. Lasă-l pe ăsta micu că... Înțelege? Și lasă-i hăinuțele. Ce, mă, mică, mă? Ce te uita așa curios, ha? Ce e puiul lui mamă? Așa, frumos, Adi, până. Așa, mamă. Ce-i? Ușor, Adrian. Uite? Păi tu ce faci, mă, măruțule, mă? Ce faci tu, mă? Ai chef de baie? Hai să te facă mămica de pe să te băgăm la baie că ți răcește apa, da. Ce nu preanga dacă trebuie? Băbăluciu care a făcut căcălici mic, da. A făcut căcălici el. Hihi. Cristi. Ce faci, mă, dulce, mă? Gata că-l băgăm la băiță pe băbăluci, ușor, Adi, ușor. Vai. Uite. O, Luciu frumoță, da. Nu te duc cu deciuțele la ochi. Nu te duc.
Hai că băgăm la băițac, mă, gata.